Continuăm cu un alt model de elastic. Aș putea să zic că e o alternativă a jumătate picioruș dublu. Facem tot așa 10 ochiuri de lanț. Dar de data asta fac un ochi de lanț, bag în bucla inițială, fac două, trec prin cele două bucla și mai fac una. Acum iau, vedeți, s-a format așa, iau prin bucla asta și am două și mă duc și în ochiul următor, iau frumos și acum am 3, 1, 2, 3 și trec prin toate 3. Acum iau precedent prin bucla asta și mă duc în următorul ochi și trag prin toate 3 și continui și fac una la capăt. Un ochi de lanț, bag în primul și fac picioruși simplu și mai ridic cu un ochi de lanț. Trec prin buclă și acum în spatele, unde e vâul, în spatele, iau și fac în toate 3. Trag prin bucla asta, până în spate și toate 3. Și așa continui. Ochi de lanț, picioruși scurt și încă un ochi de lanț. Din buclă precedentă, în spatele buclei din V, trag prin toate 3 și continui. Și ăsta e modelul.